Bună seara, stimați telespectatori! La mulți ani, copii! Voi sunteți ambasadorii noștri ai Vrancei în lumea întreagă. Nu am cuvinte ca să vă felicit, nu am cuvinte ca să vă mulțumesc. Și, stimați telespectatori, împreună să aplaudăm pe acești copii minunați care, repet, ne fac cinste în toată lumea. Ambasadorii noștri adevărați. Doamna profesoară, vă rog să poftiți lângă mine. Nu vreau să stăm cu spatele la copii. Veniți aici, vă rog frumos. Veniți aici, vă rog. De la bun început te felicit cu tot sufletul. Repet, tu cu acești copii sunteți adevărații ambasadori ai noștri. Ne cunoaște o lume întreagă datorită vouă. Și aș vrea ca înainte de a-i ruga pe copii să ne cânte, să ne vorbești un pic despre ce ați făcut voi în ultimile 6 luni sau de când n-am mai făcut noi emisiune. Ultima emisiune era înainte de plecarea noastră la Moscova, care avea loc în luna noiembrie. Am mers la Moscova cu anul acesta cu Maira Vrabe, Ștefania Cioară și Novac Iulia. Toate trei au luat locurile întâi. Și pe această cale vreau să mulțumesc încă o dată tuturor oficialităților care ne-au ajutat să ajungem la Moscova, pentru că cheltuielile sunt foarte mari, dar mă bucur că am găsit înțelegere, pentru că copiii sunt foarte talentați, ca drept dovadă că i-am înfrânt încă o dată. Copiii sunt foarte talentați și tu ești foarte talentată și foarte pricepută și de ani de zile lucrezi în acest domeniu și n-ai lucrat fără rost. Totdeauna unde te-ai dus ai rupt rândurile. O spun cu toată prietenia, cu toată bucuria și repet, stimați telespectatori, să fim mândri că avem asemenea oameni, asemenea copii minunați la noi în județul Vrancea, care este cel mai frumos județ din lume, nu? Corect. Vrancea pitorească, nu? Sigur că da. Da, așa este. Și Maira a reprezentat România în gală. A fost o onoare pentru noi, pentru că în gala concert au intrat copiii care au avut linia de 10. Cei cu 9,99 n-au intrat. Și Maira a luat 10. Și Maira a luat 10 pe linii la toate categoriile. Excepțional. Spune-mi, te rog, ce aveți de gând să faceți? Că nu vă opriți aici, cred. Nu, avem în continuare 2 proiecte foarte puternice. În luna iulie, Ursulețul de Aur, care anul acesta este o ediție jubiliară și este internațional. Sunt selectați doar 15 copii pe categorie. Din toată țara. Din toată Europa. Din toată Europa. Deci intră doar 15 copii, vă dați seama că sunt cei mai buni copii, ei se luptă la Liga Campionilor, sunt trofeiștii care se luptă ei între ei. Acești copii vor reprezenta toți. Deci vă dați seama, din toate grupele, toți acești copii au fost selectați pentru Ursulețul de Aur, bineînțeles pe categorii de grupe și categorii de vârstă, și în luna august vom merge la Budva. În Muntenegru. În Muntenegru, unde și acolo la fel a fost o restricție, pentru că e un concurs internațional și noi vom reprezenta România acolo. E cam departe până la Budva, eu am mers cu mașina până acolo. Tot cu mașina vom merge și noi. Cu avionul nu se poate, că e departe. Se poate și cu avionul, dar e mai pitoresc cu mașina. Pitoresc e foarte obositor. Dar acești copii, nu știu ce e oboseala, nu? Că s-a văzut după succesele pe care le au de ani de zile. Asta înseamnă muncă foarte serioasă și nu ne plângem niciodată de oboseală, nu? Să înceapă să ne cânte copiii? Da. Cine vrei să începi? Prima dată voi începe cu Sofia și cu Maira, care aceste 2 frumuseți, care în luna februarie au participat la tot în Rusia, la festivalul Little Stars din San Petersburg, și au obținut și individual locurile întâi și au participat și ca duet. Rumenea Ancix s-a numit duetul și au obținut locul întâi. Au avut cea mai mare medie din concurs
la ei Grand Prix-ul este locul întâi. Și aceste două fetițe au înfrânt copii care au participat din 19 țări. Excepțional și încă o dată felicitări și mult succes în continuare. Sigur că sunt emoționată, stimați telespectatori, este vorba despre copii, este vorba despre România, și care, uite, pe unde se duce este reprezentată de elite, pentru că voi, copii, sunteți elitele noastre și suntem mândri tare de voi și încă o dată la mulți ani astăzi de ziua copiilor. Și îmi pare foarte bine că, uitați, părinții au venit cu toți, plouă afară, e urât, dar au venit aici la Gugeri să-i mulțumim doamnei Florența pentru găzduire, totdeauna cu tot sufletul ne-a primit aici. Și părinții au venit și au adus copiii și sunt la fel de emoționați, poate unii dintre ei mai emoționați decât copiii. Da, și susțin copiii, eu îi admir și totdeauna am spus, îi admir foarte mult pentru ceea ce fac. Nu este ușor să susții un copil să meargă în concurs, să costumații, taxe și tot ce trebuie, dar le admir din tot sufletul meu insistența cu care ei își susțin copiii să-și urmeze visul și să-și-l împlinească. Să-și împlinească. Vreau să spun că mă dau și o mare un pic, pentru că pot să spun că am și eu un aport în prezența Sofiei aici, pentru că eu ți-am prezentat-o. Da. Și am avut mână bună. Foarte bună. Mă bucur din suflet. Nu-i așa, Sofia? Da. Da? Spune-mi cum a fost la Moscova. A fost foarte tare, da. Da, ai avut emoții, Sofia? Nu, Nu mai ai emoții, nu? nu mai am. Când eram mic aveam, dar Acum când ești am mare crescut, nu mai ai, da, nu mai am. bineînțeles, da, nu mai ai emoții. Te duci pe scenă fără niciun fel de problemă, da? Nu am nicio problemă. N-ai nicio problemă, da? Adică mă simt ca și cum aș fi la doamna la repetiții. Da? Când vezi lumea mult acolo, nu încep să tremuri? Nu. Nu, dimpotrivă, nu te bucuri că vine atâta lume să te asculte. Da. Da? Ne cânt și în seara asta, da? Sigur. Sigur. Și tu, Maira? Și mie mi-a plăcut foarte mult, dar a fost foarte rece acolo, A fost față frig? de aici, da. A fost frig. Și tot așa, nu am niciun fel de emoție. Da? Și vrei să participi în continuare la toate concursurile, Da, nu? niciodată n-am să renunț. N-ai să renunți, nici tu, Sofia. Nu. Voi vreți să fiți cântărețe mari, nu? Să vă știe toată Da. lumea până la 100 de ani, cât o să trăiți voi, da? Da? O să încercăm? O să încercați. Vor cânta It's a Man World. This is a man's world. This is a man's world. Ooh, but I will be nothing, nothing, yeah, without a woman or a girl. Ooh, see, man made the car to take us off the road, and man made the train to carry the heavy, heavy load. Man made the electric light to take us from the dark. Man made the bow for the water like no man the ark. This is a man's world, but I will be nothing, nothing, without a woman or a girl. Na na, whoa whoa, whoa, na na na. Man thinks about a little baby boy, baby girl. Man makes them happy, 'cause man makes them toys. And after man make everything, everything you can. You know that man makes money to buy for Wonder Man.
Mie chiar mi-a venit să plâng când v-am văzut. Uite, ele râd în hohote. Eu le spun că mi-a venit să plâng și ele râd de mine, da? Nu? Excepțional. Excepțional și vreau să ne bucurăm împreună, stimați telespectatori, de succesul acestor copii și de succesul profesoarei lor și de părinții pe care ei au. Tare mi-ar plăcea ca Vrancea să fie așa o familie care să se bucure de toate succesele pe care le au toți locuitorii de aici. Poți să te pup? Sigur. Și pe tine? Da. Vă doresc succes în continuare, copii, Mulțumim. și să facem cât mai multe emisiuni, da? Da. Succes mult! Ne vedem după ce vă întoarceți de la Budva, din Muntenegru, da? Da. De unde să nu veniți fără premiu întâi, că nu vă primesc. Trofeul festivalului. Cu trofeul festivalului, bineînțeles. Succes mult, felicitări! Mulțumim! Doamna profesoară, pe cine ne mai prezinți acum? Lângă mine am să o chem pe Mirabela Cârnu. Pe Mirabela, care? Deși nu are mult timp de când lucrează cu mine, dar s-a dovedit a fi un real talent. O să vedeți că glasul ei este aparte, totdeauna am spus că are un timbru aparte. Este o fetiță foarte serioasă, poate prea serioasă, îmi doresc să fie puțin mai nebunatică. Lasă-o să fie așa serioasă. Și în seara aceasta vă va prezenta piesa cu care va reprezenta și România la Budva și la Ursulețul de Aur, Eu Vivro, o piesă extrem de grea. Ai emoții? Nu. Tu ești emotivă? Că mi-a spus că ești foarte serioasă, foarte sobră, da? Mai am emoții, dar nu mereu. Da, pe scenă ai emoții? Nu. Să n-ai emoții. Da? Ce ne cânti acum? Eu vivro. În ce clasă ești tu? Sunt în clasa a 4-a. În clasa 4 nu mai ai emoții. Dacă ești în clasa 4 ești mare, n-ai nicio emoție. Succes! Che non si muore per amore, è una gran bella verità, perciò dolcissimo mio amore, ecco quello che da domani mi accadrà. Se ritorni nella mente, basta pensare che non ci sei, che sto soffrendo inutilmente, perché io lo so che tornerai senza te.
Te-am întrebat dacă tu ai emoții, tu ne-ai transmis emoții. Și ăsta este rolul unui artist adevărat, să transmită emoții celor care îl privesc sau care îl ascultă. Am avut dreptate, da? O voce excepțională, deosebită, poți să faci un canto clasic eventual, nu te-ai gândit? Nu. Nu? Dar vrei să faci o carieră? Da, Da? da. Să-ți ajute Dumnezeu și felicitări părinților Eu am tăi spus și că în seara asta vor fi Liga Campionilor. crem de la crem, Crem de ca la să fim crem. puțin snoabe așa. Da. Cei mai buni copii din școala Via Music. Să vă ajute Dumnezeu. Repet, m-a emoționat, să știi. Asta înseamnă că ești o mare artistă, ca și celelalte fetițe și succes în continuare. În continuare o invit pe Denisa Haută. Pe Denisa. Ce faci, Denisa? Bine. Nu ne-am văzut tot de atunci, de data trecută când ai... Și tu ai fost la Moscova? Nu. Tu n-ai fost la Moscova, dar te pregătești pentru concursul... Este cea mai nouă de la noi, printre copii. Sperăm de aici încolo să tot urce, facem pași micuți, dar siguri. Aurelia, te rog frumos, spune-mi și mie sau spune-ne și nouă, cum îți selectezi tu acești copii? Cum ajung la tine? Ei mă caută și trebuie să recunosc că fac o selecție foarte dură, Drastică? foarte drastică, pentru că chiar eu deja am ajuns la un nivel foarte... Ai ajuns. Ăsta este adevărul. Și nu... Și nu numai pentru asta, dar nici nu trebuie să induci în eroare pe părinți. Adică trebuie să fim sinceri. Asta e o meserie pe care o poate face cel care are o înzestrare specială de la Dumnezeu. Chiar nu lucrez decât copiii în care cred că pot să facă ceva. Altfel nu. Ce ne cânti? Doar Denisa? nebun. Poftim? Doar nebun. Ai mai crescut, să știi, de când ne-am văzut noi. Ești o domnișoară mare și frumoasă, succes, te ascultăm cu drag. Dor nebun, ești prietenul meu cel mai bun. Îmi aduci în gând mereu dragostea și lângă ea tu mă faci să cânt de dor nebun. Dor nebun, numai eu știu cât aș vrea să-ți spun. Tu mă faci adesea să înțeleg și să dezleg taina frământărilor și-a întrebărilor. De tine ascult când ceva nu știu, doar tu mă înveți cum aș vrea să fiu. Pe tine te chem când trebuie să plâng, să-mi alin durerea și așteptarea grea.
la fel, mai emoționat. Asta e Vrancea pitorească, stimați telespectatori. Județul Vrancea cu oamenii cei mai din toată, nu? Din lumea întreagă, copii talentați, profesori talentați, oameni buni, oameni care se iubesc, nu? Vedeți? Care se împrietenesc, care nu gândesc niciodată urât unul despre altul. Ăștia suntem noi cei din Vrancea, nu-i adevărat? Da, vedeți dumneavoastră, Denisa are doar un an de canto și nu cred că face nicio notă discordantă cu ceilalți copii care cântă de ani de zile. Pentru că Denisei Dumnezeu cu mâna lui i-a dat acest har. Simți asta, Denisa? Da. Da? Da. Foarte frumos ai cântat, e o Mulțumesc. voce. Și, repet, voi trăiți în niște timpuri care vă permit să fiți voi înșivă. Noi eram mai închistați, așa v-am spus și în emisiunea trecută, eram mai pentru că astea erau timpurile. Voi să-i mulțumiți lui Dumnezeu și pentru timpurile astea în care trăiți. Să-mi vii cu premiu mare de acolo, că altfel... Bine. Nu contează, eu glumesc acum, faptul în sine că vă prezentați la un asemenea concurs este un lucru excepțional. Chestia cu premiile uneori poate fi și relativă, dar tu ești un copil îngrozitor, între ghilimele, de talentat. Așa că ai toată viața și tot viitorul înainte. Felicitări, succes! Pe cine inviți acum? Acum mă invit pe Mădălina Vasilache. Pe Mădălina, vino să te întreb ceva. Știu că astăzi tu trebuia să fii la Iași, pentru că fratele tău termină facultatea de medicină veterinară și vroiai să fii cu el. Și ai renunțat să fii cu el astăzi pentru ca să vii la această emisiune, așa este? Așa este. Și îți pare rău? Îmi pare rău, dar o să merg luni ca să fiu alături de el la Iași. La Iași. Am fost foarte bucuroasă când mama ta, care mi este și prietenă, mi-a spus că, știți, băiatul meu termină facultatea de medicină veterinară, trebuia să mergem la Iași, dar n-am putut să renunț la emisiunea asta și mă bucur foarte mult pentru lucrul ăsta. Noi te cunoaștem de mult. Pe lângă faptul că sunt niște copii foarte talentați, vezi, Dumnezeu le-a făcut fete frumoase, băieți frumoși, dar frumoși tare, nu așa? Ar fi fost păcat ca Mădălina să lipsească, pentru că este un glas foarte bun și e păcat să fim Și cu ea te prezinți la celălalt peste concurs? tot, va merge cu noi. Deci v-am spus, acești copii vor reprezenta România la Budva și Vrancea la Ursulețul de Aur. Știi ce frumos e la Budva? Vai, Muntenegru este super, dar îmi povestești tu după. Ce cânti acum, Mădălina? O să cânt cea mai frumoasă stea. Steaua mea e frumoasă ca și visul meu. Cred în ea, steaua mea va străluci mereu. Pot visa, închid ochii și îmi spun așa: steaua mea e muzica. Voi cânta cu toată dragostea. Voi cânta, voi străluci cândva. Vreau să zbor acolo în palatul viselor. Mi-am ales cea mai frumoasă stea.
Cea mai frumoasă stea e muzica, așa este, nu? Excepțional, eu nu mai am cuvinte, foarte frumos. Mădălina este născută în aceeași zi cu mine și eu sunt născută în În aceea zi cu ea. cu profesoara mea de canto. Și mi-aș dori ca peste ani și Mădălina să fie la fel de împlinită așa cum mă simt eu acum. Să vă ajute Dumnezeu. Și mă uitam la mămicile, toate ce emoționate sunt ele și cu câtă atenție și frică aproape își privesc copiii. Doamnelor și domnilor, că v-ați așezat ca la biserică, doamnele în dreapta, domnii în stânga. La fel toți sunt emoționați, toți, nu? Dar n-au de ce, pentru că, repet, copiii domnilor voastre trimit ei emoții, împrăștie emoții printre spectatori. Felicitări, Mădălina, și mult succes și frățiorului tău. Mult succes! Cine vine acum? O invit lângă mine pe Alisa Lupu. Pe Alisa. Mai repet, pe lângă concurs de muzică ar trebui să faci un concurs de frumusețe. Toate sunt frumoase foc. În ce clasă ești, Alisa? A noua, la Cuza. Ești a noua la Cuza, Da. da? Te-ai uitat așa tendențios la mine, da? A noua la Cuza. Ce ne cânti? O să vă cânt Sweet People. Așa. Și mămica ta care este? E aici? Da, e acolo. Ne fotografiază Da. pe noi, da? Da. Îți doresc succes mult. Ai emoții? Nu. Nu. Domnule, măcar și asta ai știut, până și asta ai știut să le... Alisa vine după un an de pauză pentru că a fost cu clasa 8-a și a trebuit să învețe, își dorea să ajungă la Cuza și ia câtă că și este. Și a venit nou an școlar cu forțe proaspete și o să vedeți ce frumos cântă. Succes, Alice! Mulțumesc.
Cred că Dumnezeu era în cea mai bună formă, să nu fac aici, Doamne iartă-mă, vreo blasfemie, dar când a răspândit atâta talent peste voi copii, excepțional, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru asta, excepțional, foarte frumos. Vrei să te faci cântăreață de muzică ușoară? Da. Deci ai să urmezi conservator, probabil, nu? Probabil. Probabil. Foarte frumos, felicitări din tot sufletul. Mulțumesc. Și succes mult în continuare. Mulțumesc. Și repet, se putea face și un concurs de frumusețe, nu numai un concurs de... Și multe mulțumiri, doamne profesoare. Cu tot dragul să-i transmit și eu aceste mulțumiri. Mulțumesc! În continuare? În continuare, invit tocmai de la Bârlad o fetiță care vine, face navetă, Maria Vasilache. E nouă la tine. E de vreun an jumate. De un an jumate. Și face acest efort de 2 ori pe săptămână să vină să pregătească cu mine. Dar spune-mi, te rog, cum ai aflat tu despre doamna profesoară? Am aflat despre doamna profesoră prin concursuri. Prin concursuri și ai spus vreau și eu la doamna profesoară, da? Și Da. mama a vrut? Da. Chiar din Bârlad ești? Da. Și veniți, sunt vreo 60 de kilometri, nu? Sau cât e până la... 100, cam așa. Da, 100 de kilometri. Și vii de 2 ori pe săptămână? Da. Și n-ai de gând să renunți? Nu. Nu. Ai participat și tu la concursuri? Da. Da? Și ai luat locuri bune? Da. Trofee. Trofee? E la fel tot la Liga Campionilor, tot copil cu trofee. Chiar dacă e de puțin timp la mine, am muncit, am văzut în ea și am crezut, am văzut acel Cri du cœur, cum spun da, francezii. așa. Și Vreau din nou să fiu snoabă. această fetiță vine în cursul săptămânii, deci cu navetă. Și este un copil care n-a ratat nicio olimpiadă la școală și niciun concurs. E copil de locul 1 și de 10 pe linie și la școală. Și am observat că toți copiii pe care dumneavoastră i-ați văzut, cine e bun în toate. E bun și aici și sunt buni și la carte, sunt olimpici. Și sunt și buni ca oameni. Când am venit aici, Sofia mi-a spus că am văzut emisiunea cu cățeluși și ce mi-a plăcut. Deci voi iubi și animalele. Pentru că cine nu iubește animalele, nu iubește nici oamenii. Asta este verificat, nu? Da, așa este. Succes! Mulțumesc. Succes! Each day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day is yet unknown. I broke my heart, fought every gain to taste the sweet. I face the pain, I rise and fall, get through it all. This much remains. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be.
Foarte frumos, domnișoară, și vezi și tu ce e în spatele tău? Ai văzut câte trofee sunt? Ai văzut că asta înseamnă muncă, înseamnă perseverență, înseamnă renunțare câteodată la alte lucruri. În spatele nostru sunt doar diplome de trofee, de marele premiu, trofeul categoriilor. Deci sunt trofeele copiilor care îi ascultați în seara aceasta și nu cele de locul întâi, și deci doar trofee, tocmai pentru a dovedi că acești copii chiar sunt buni în ceea ce fac. Sunt foarte buni, nu sunt buni, sunt foarte buni niște copii. Și doamnă, vreți să veniți un pic, vă rog frumos? Sunteți mama fetiței și dumneavoastră veniți, cum vă numiți, doamnă? Sunt Daniela Vasilache, mama Mariei. Și am înțeles că faceți niște eforturi fantastice totuși să veniți de 2 ori pe săptămână. Da, dar cu mare drag, pentru că din tot sufletul ne place ceea ce facem și pentru că o îndrăgim pe doamna profesoară, o apreciem foarte mult, de aceea am ales să venim până la Focșani. Și mulțumim foarte mult cu aceasta. Și noi vă mulțumim că veniți din alt județ, uitați, stimați telespectatori, la noi în Vrancea noastră pitorească, Ea va reprezenta Vrancea. Pentru că cinste o să o reprezinte cu cinste, pentru că ea face parte din școala Via Music. Dar nu o să se supere cei de la Bârlad, nu? O să spună cum adică să reprezinte Vrancea, să reprezinte Vaslui, nu? Noi la urma urmei suntem români și așa este. Reprezentăm doar România peste tot. Succes, doamnă, și felicitări! Mulțumim. Felicitări, domnișoară! Ei, acum am să chem o fetiță care ați văzut-o nu numai la televiziunea locală, ea a fost invitată în numeroase emisiuni pe televiziunile naționale. Este vorba de Ana Maria Istudor. Ana Maria, păi Ana Maria are un frate pianist, pe Andrei, care este un pianist de excepție, este în clasa 9 la Colegiul Național Unirea, se duce la olimpiade, e un copil care studiază mult la pian, părinții lor, avocați sunt amândoi, nu? Da. Se ocupă foarte serios de educația lor muzicală, nu pot decât să-i felicit. Domnul Istudor, veniți un pic încoace să vă cunoască și pe dumneavoastră lumea, nu? Veniți un pic încoace, dumneavoastră sunteți cel care ați venit și acum și data asta, domnul avocat Istudor. Majoritatea mă cunosc. Majoritatea vă cunosc. Eu vreau să vă felicit și pentru fetiță și pentru Andrei. Andrei e elevul meu la Unirea, e mâna mea dreaptă la clasă. Da, ne bucurăm. Și spuneți-mi, vă rog, ce v-a făcut totuși să vă îndrumați copiii către muzică? Am avut și eu un filon de acest gen. Am fost solist vocal o perioadă și bariton bas. Da? Da. Păi haideți să facem un cor și noi, o să facem, cum să nu, cu mare drag. Da. Cu mare drag. Eu vă felicit în tot sufletul pentru copii și pentru toată activitatea dumneavoastră și doresc succes, domnișoare, astea frumoase, pentru că, repet, pe lângă faptul că sunt niște copii extraordinar de talentați, sunt niște copii foarte frumoși și Andrei este o frumusețe de băiat, să-i dea Dumnezeu numai bine. Vă mulțumesc, să rămâi tot dragul. Vreau să spun ceva, Lenormand. Am avut un concurs, s-a numit Decembrie de Poveste și am avut o secțiune Family, unde Ana, alături de fratele ei, a cântat la pian și alături de tatăl lor au interpretat Fantoma de la operă. Ia uite ce frumos, da? Și ați cântat și dumneavoastră, domnul avocat? Yes. Da? Deci, și-a fost așa mascat, exact Fantoma. Nu ai înregistrarea? Ba da, am și îmi pare rău că nu mi-a dat în cap să o aduc, ca să vedeți ce, ne-o dați și nouă, să arătăm ce lucruri inedite facem noi în școala Via Music. Succes, Ana! Succes ne cânti! From Sara With Love. Tu te-ai hotărât, cântăreață de muzică ușoară te faci, da? Da, sau de operă. Sau de operă. Asta înseamnă că trebuie să urmezi conservator. Da. Te pregătești, da? Da. Succes mult! Succes mult! Yes, I always knew what we could do,
made you sad, my love will come to you. I thought you were not my kind, I thought that I could never feel for you. Passion and love you were feeling, and so you left for someone new. As long as you're so far away, I'm sending a letter each day from Sarah with love. She's got the lover she's dreaming on. She never found the words to say, but I know this today. She's gonna send her letter to you from Sarah with love. She stuck your picture to the stars above, and they told her it is true. She could dare to fall in love with you, so don't make her blue when she writes to you from Sarah with love. From Sarah with love. Na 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 na. Ah. Na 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 na. From Sarah with love. From Sarah with love. She's got the lover she is dreaming on. She never found the words to say, but I know that today she's gonna send her letter to you from Sarah with love. She's gotta know what you are thinking of. Hurts every little now and then, again and again. I know my heart cries out for you. Come on. She got the lover she is dreaming from Sarah, from all that Sarah would love. She never and they told her it is true. She could dare to fall in love with you, so don't make her blue when she writes to you from Sarah with love. So don't make her blue when she writes to you. So don't make her blue when she writes to you from Sarah with love. Mi-ar părea foarte bine să te pregătești de acum, că la muzică trebuie să muncești mult de tot, de când ești mic, ca să urmezi conservator și să devii o mare cântăreață de operă. Ai de la Dumnezeu înzestrarea pentru așa ceva și ai și pe părinții tăi care vă susțin, ceea ce contează enorm. De fapt, toți părinții de aici își susțin copiii să urmeze carieră muzicală. Dacă era Andrei aici, i-aș fi spus: Andrei, te rog să-mi spui ce este opera ca formă muzicală, dar nu te întreb pe tine, am să-l întreb pe Andrei când o să fac emisiune cu el, pentru că mi-am propus să fac o... Felicitări, Ana, succes în continuare, să-ți dea Dumnezeu toate cele bune, da? Felicitări! Ana a reprezentat România la un concurs în Italia, la Eurokids, în Maiori, și a luat locul întâi, bineînțeles. Felicitări, Ana! Mulțumesc! Felicitări! Pe cine ne prezinți acum? Și acum vă reprezint, voi chema alături de mine pe Giulia Andonescu. Pe Giulia. Repet, trebuie să facem și un concurs de frumusețe în cadrul... Și Giulia a fost la Maiori în Italia și ea a obținut locul întâi. Cu cine ai venit, Giulia? Cu mama mea. Și unde e mama ta? Acolo. Acolo este doamna. Felicitări, doamnă. Mereu emoționată. Mereu mai emoționată decât tine, nu? Da. În ce clasă ești, Giulia? A 8-a. A 8-a, la ce școală ești? Sunt în Câmpeneanca. La Câmpeneanca și vii Da, la și Focșani? vreau să obțin rezultate maxime ca să mă pot clasifica pentru Liceul Unirea. Deci vrei la Liceu Unirea? Da. Trebuie să muncești mult. Știu și depun tot efortul, de asta nu am vrut să
să nu las muzica pentru că este parte din mine și cu multă muncă și efort voi reuși să-mi Sunt ating convinsă. idealul. Ce ne cânti acum? Cry Baby. Ia să te auzim. Să vedeți cât curaj am avut să fac această piesă al lui Janis Joplin. Much more than I did. But I know that she lets you, and this way it's just don't know why. But you know that I always and I always be wrong, baby. If you ever want me, come on and cry, baby. Who's gonna take all your pain and your courage too? And if you need me, you know that I always be wrong. If you ever want me, come on and cry, baby. Cry, baby. Cry, baby. I want you, come on, oh, come on, tell your mama now. And if you ever need the love of a woman, baby, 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 cry, baby, cry, baby, oh, cry, baby, welcome back home. Voi v-ați născut într-o zodie cu totul specială, nu știu în care din ele, dar vă rog frumos, și eu am venit cu tot dragul pe ploaie, ați văzut că m-a plouat, când fac prima petrecere, veniți să-mi cântați la petrecere, da? Să vadă, da? Ești de acord? Când e vorba de petrecere. Noi suntem primii. Foarte frumos. Într-adevăr, ai avut curaj să abordezi o asemenea piesă pe care ea o scoate excepțional. Această piesă este o piatră de încercare pentru mari soliști. Este o Și piatră. ea, câte ce frumos, interpretează un copil de 14 ani. Ți-a fost frică de piesa asta? Nu mi-a fost frică, deci prima dată când doamna mi-a arătat-o, am fost încrezătoare și am știut că pot să o fac. Pentru că să știți că la noi, la muzicanți, când iei o partitură și când vezi ce e acolo, spui, mai oare pot eu să mă apuc de piesa asta? Este grea. Și așa câte un pic începe să se miște. Dar asta e o piesă într-adevăr foarte grea pe care tu ai scos-o excepțional. Felicitări! Și succes mult! Bravo! Felicitări și să fii la anul eleva mea la Unirea. Spune-mi, te rog, pe cine ne prezinți acum? În continuare voi chema pe Ștefania Cioară. Pe Ștefania. Ce mare te-ai făcut, Ștefania, și mulțumim mamei tale că de fiecare dată ne pune la dispoziție acest spațiu în care noi ne simțim foarte bine. În ce clasă ai ajuns tu, Ștefania? Clasa a 6-a. În clasa a 6-a, felicitări. Ce ne cântă? De las-o pe ea să spună. Da, ce. chiar așa. Voi cânta Hora din Moldova. Ce frumos, Hora din Moldova. Te ascultăm, da? Cu drag. Lena
Asta e hora din Moldova, excepțional, domnișoară, excepțional, felicitări. Florența, te rog să vii și tu un pic aici. Hai, te rog să vii puțin încoace. Doamna spune că nu e îmbrăcată nu știu cum. Nu contează, când ai asemenea copii te mai interesează cum ești îmbrăcată. Felicitări și îți mulțumim foarte mult pentru faptul că ne-ai găzduit aici. Oricând, cu mare drag. Și felicitări pentru fetele pe care le ai. Cea mare e la banchet acum, da? Da. Este clasa 12-a, de fapt termină clasa 12-a și are voce foarte frumoasă, dar nu vrea să facă cântăreață, am înțeles. Nu se știe niciodată. Nu se știe. Tu vrei să te faci cântăreață, da? Normal. Felicitări! Repet, avem niște copii excepționali, avem niște părinți excepționali, nu trebuie decât noi între noi să ne cunoaștem mai bine și să dăm mână cu mână, așa cum spune străvechiul cântec compus de Alexandru Flechtmacher, muzica și versurile de Vasile Alexandri. Să dăm mână cu mână, pentru că, slavă Domnului, avem oameni deosebiți în țara românească și Vrancea, bineînțeles, Vrancea pitorească. Și să știi, Aurelia, și eu mulțumesc autorităților, indiferent în ce timpuri ar fi, oamenii și partide, și nu mă interesează, oamenii care pun umărul să sprijine asemenea activități sunt oameni de excepție. Felicitări! Da, ea la Moscova a cântat una dintre piesele... Și mulțumesc o dată, Florența. Piesa românească, a cântat această horă din Moldova, care este scrisă foarte frumos și era sala în picioare. Chiar ți-au zis rușii când au văzut, că seamănă puțin și cu... Am rămas foarte uimită când eram la repetiții și am văzut că am început să cânt, toată sala a rămas wow. Da? Da. Și atunci ți-au dispărut toate emoțiile. Da. Ți-au dispărut toate emoțiile. Felicitări multe și succes! Succes, ai și tu o carieră strălucită, ca și toți ceilalți copii pe care doamna ni-a prezentat astăzi. Mulțumesc frumos! În continuare o chem alături de mine pe cealaltă premiantă de la Moscova. Arade și gropițe, da. Premianta de la Moscova. În ce clasă ești tu? A 6-a. La ce școală? La Ioan Bazgan. Ai venit cu mama? Da. Unde e mama? Uite acolo pe mama. Uite acolo pe mama. Și mama e prietena mea și de fapt cu toată lumea de aici sunt prietenă și sunt foarte mândră că am asemenea prieteni. Această fetiță o cheamă Iulia Novak. Iulia Novak, ce ne cânti, Iulia? Russian Roulette din repertoriul Rianei. Aoleu, eu să fiu în locul celor de la Focșani când fac activitățile pe care le fac cu ocazia unor zile importante, nici n-aș mai chema oameni din alte părți, aș chema pe copiii ăștia care sunt sigură că ar pune lumea în picioare, cum să spune. Da, vedeți că ei, deși sunt niște copii, chiar își fac treaba ca adevărați artiști. Păi sunt adevărați artiști. Exact. Succes! Mulțumesc. Succes!
Măi, sunteți mari artiști, măi. Excepțional copii, excepțional copii. Și ea merge la Budva. Unde ești? Da. Și tu te duci la Budva? Și eu aș merge, ce frumos e acolo, vai ce frumoasă e, toată coasta Dalmației este excepțională. Da, va merge și la Budva și la Baia Mare, va avea o trupă de coreografie pe spate din Baia Mare cu soldați, cu tunuri, cu tot, va fi frumos, cu lanțuri. Cu lanțuri? Da, Dar de ce trebuie lanțuri? Să sfărâmăm lanțurile astea odată? Să jucăm ruleta rusească. Aoleu, Doamne ferește, nu! Despre asta cântă ea, dar nu vreau ruleta rusească, vreau să dispară tot ce înseamnă lanț și... Ai văzut că pe final ea este cea care câștigă. Da, se câștigă, dar se câștigă cu sacrificii mari și nu-i păcat când avem atâta frumusețe pe lumea asta. Așa este. Felicitări! Mulțumesc mult. Succes mult în continuare! Pe cine ne prezinți acum la încheiere? Și acum la încheiere, pentru că am început în forță, vreau să închei tot în forță. Chem alături de mine pe cele două... Dar cum sunt ele îmbrăcate? Uite, da, ele. astea sunt bateriile mele. N-ai voie să spui numele de firmă, că luăm amendă de la CNA 200 de milioane, așa că e bateria mea principală, da? Ce ne cântați, domnișoarelor? Lele, de Loredana. Da? Lele, și da? Lele. Da. Place Lele asta, nu știu. La nebunie. La nebunie îți place. Hai să vă ascultăm. Dar părinții voștri unde sunt, dragă? Mama ta unde? Tatăl tău au dispărut? Afară. Și nu stau și ei să vă audă? Ne aud că este o box afară. Da? Să știi că la Sankt Petersburg această piesă, chiar că a ridicat sala, a fost delir. Da. Și o să vedeți de ce. Succes, domnișoarelor! Lasă fițele și se pun toți pe petrecere.
Măi, i-ați dat gata păruși, nu? Vedeți că i-am dat gata păruși și noi cu ceva? Bravo, mă, fetelor, mă! Deci au fost Măi, bestiale. sunt mortale, dar toți copiii pe care ni-ai prezentat au fost excepționali. Și cele mai mici din concurs, dar Și ce loc au luat? 2, 3, 4? la marele premiu. Marele premiu. Mai felicitări, mă, fetelor, mă. Și repet, sunt foarte mândră că Sofia, că pe Sofia eu ți-am prezentat-o și uite ce mână bună am avut, nu-i așa, Sofia? Da. Da, Foarte bună. foarte bună. La festivalul de la San Petersburg, pe individual, doamna din juriu din Bulgaria a remarcat-o pe Maira și a invitat-o într-un festival să vină cu totul gratuit în Bulgaria, Când asta? în iulie. Și te duci, Maira? Nu știu. Și cum nu știi? Au, pardon. Nu te Eu duci? aș vrea foarte mult. Cine nu vrea? Vedem Părinții. dacă putem face față. Dar unde e mama ta? E aici? Nu, doar tata și fratele Unde-i meu. tata și fratele? Acolo. Ia veniți încoace, nu vrea să vorbească. Ia veniți încoace, domnul. Ce dacă e vară? E vară, uite ce tată frumos are Maira. De ce nu lăsați fata să meargă în Bulgaria? Nu, s-ar putea să mergem și în Bulgaria. În perioada respectivă mai trebuie să plecăm în altă parte, dar Renunțați, că e păcat să aibă așa o șansă. da, în principiu da. Și oricum vă felicit pentru copil. Vă făceați probleme de toaletă. Nu contează, nu contează. Contează ceea ce este aici, ceea ce este în suflet. Hainele sunt așa de luat ochii pentru o anumită calitate umană. Noi nu ne uităm la lucruri de genul ăsta. Vă felicităm din tot sufletul. Aurelia, felicitări, copii. Mulțumesc. Copii, vă felicit și vă iubesc. Enorm vă iubesc. Sunt mândră de voi, sunt mândră că locuim cu toții în județul Vrancea, cel mai frumos județ din lume, nu-i așa? Și că avem asemenea oameni, și părinți, și copii, și profesori, și excepțional. Vă doresc din suflet și încă o dată la mulți ani azi de ziua voastră. Vreau să mulțumesc încă o dată Atlas TV pentru că nu ne uită și promovează acești copii. Nu vă uităm, vă iubim, cum să vă uităm? Ne gândim tot timpul la voi. Și vreau să vină și colegul meu, prietenul meu, domnul Vaida, care a fost maestru de sunet astăzi, nu pot să-l ignor. Ionică, felicitări! Colegul meu de suferință cu care cântam și în orchestră și căram scaune în Piața Unirii și făceam spectacole și a fost frumos, e adevărat. Și eram mai tineri, ăsta este singurul. Așa. Dar am fost bun prieten cu toții. Dar tu ești și acum tânăr. Da. bineînțeles, oamenii cărora le place muzica și care sunt îndreptați către lucrurile de spirit nu îmbătrânesc niciodată. Uitați-vă la mine, de exemplu, ce modestă Un mare sunt. filozof precreștin din Tibet spunea așa că vârsta unei femei este până la 45 de ani și a unui bărbat până la 50. După aceea restul cât rămâne să mai aibă de trăit. Ei, ai și spus-o- depinde cum se consideră. Ce compliment ne-a făcut domnul Vaida, dar noi glumim pentru că știm că suntem tineri, frumoși și iubitori de tot ceea ce înseamnă frumusețe pe lumea asta. Încă o dată la mulți ani, încă o dată. Veniți domnilor aici cu noi. Toată lumea să vină lângă noi. Da? Toți care am participat la această frumoasă emisiune. Sper că e frumoasă. Și o dedic tuturor copiilor. Și tuturor părinților. Și tuturor părinților. Să dea tuturor vrâncenilor. Ție, Aurelia, multe felicitări. Să-ți dea Dumnezeu sănătate, să ajungi cât mai departe cu acești copii, pentru că, repet, și tu ești o carte de vizită pentru județul nostru și cred că toată lumea este în asentimentul meu. La revedere, la mulți ani, succes în continuare! La revedere!